numesc Dorgan Ingrid, am 16 ani și voi studia un program de A-Levels la King's College în Bournemouth. Business Studies și Computer Science. King's College London. Voi studia la Brunswick School în Year 10. Royal School of Wolverhampton. Este unul dintre cele mai mari vise ale mele și sunt foarte fericită că azi este ziua cea mare. Mi-a plăcut totul acolo. Modul în care oamenii se poartă cu tine. Pentru că în Anglia se studiază mai bine medicina. Laboratoare mult mai performante, lucru în echipă, proiecte. Păi mi-am dorit întotdeauna să studiez în Marea Britanie. Chiar țin minte în gimnaziu, cum le spuneam colegilor mei, că voi merge la liceu în Marea Britanie și nimeni nu mă credea și am tot căutat oportunități să ajung acolo cât de repede posibil. Deci colaborarea cu consultantul de la Integral Redu a fost foarte în regulă. Am fost la acesta, mi-a prezentat planul cu școala. Totul a fost foarte ușor, adică ne-a ajutat în aproape orice. Dacă e să gândești la rece, condițiile de siguranță pe care le oferă cei de acolo față de cele de aici sunt net superioare. Practic nu există comparație între cele două și modul de organizare. A fost o mică temere, dar nu neapărat legată de pandemie, cât de aceste limitări, ca să zic, de a călători cu ei, de a fi lângă ei în prima zi de școală. Practic, e finalitatea vieții. Dacă nu investești în educația copilului, așa cum spune evrei, cel mai de preț bun al meu este capul copilor mei. Și au mare dreptate, iar pentru noi este prioritate. O putem face, adică este cel mai bun lucru pe care noi îl putem face pentru copiii noștri. Pe lângă creștere, educația.